ce nu-l oprești, ce-ai fost ieri azi nu mai ești. Timpul trece, e grăbit, omule, fii fericit. Ziua care o trăiești cu iubire s-o sfințești, cu parfum de trandafir printre mii de amintiri. Omule, să știi să fii cât mai puțin că iubi, cât îți cântă inima, e frumoasă viața ta. Omule, mai zi ce știi, zi așa, nu te opri, tinerețea va cânta, e frumoasă viața ta. Omule, de ziua ta ține minte, nu uita, fii mai bun, fii împăcat și cu sufletul curat. Să petreci cu oameni buni, bucurie să aduni, cu părinți, surori și frați, cu prietenii tăi dragi.